A treia Șușana este despre insula Pantelimon, cel mai infect loc de la noi din oraș. Mă cheamă Anatolie și insula asta e insula mea. Acum nu mai știu că au trecut mulți ani de atunci, dar clar, așa ce mi-a rămas în minte e că am ajuns aici, abandonat la poarta bisericii în 1796. Și m-au găsit călugării ăștia de la biserică și m-au luat să mă cresc. Erau numai popi, călugări. N-am văzut nicio femeie, cred că aveam 15-16 ani când am văzut prima femeie. Și cred că de asta eram rău așa, eram nervos. Mă băteam cu popii, cu călugării și asta doar când aveam 10 ani. Și acum oamenii s-au speriat și început să zică pe acolo, pe aici, prin mănăstire, că eram posedat, că poate, până la urmă, și aveau dreptate, dar uite că eu sunt încă aici și ei nu mai sunt. Stăteam într-o chilie din capătul insulei. Îmi făceam haine din cânepa pe care o adunam de pe aici, de pe lac. Ce rămânea tocam, rulam în foi din Biblie și fumam. Stăteam toată ziua pe bălțile astea. Mâncarea era pește și mămăligă. Beam apă din lac. Într-o zi, cum stăteam aici, am tras un pește argintiu și când l-am prins cu mâna, a deschis gura și a vomitat un jet de sânge. M-am îmbolnăvit de ciumă, la începutul verii 1812. Călugării ăștia de la Pantelimon s-au îmbolnăvit și ei și blestemul peștelui s-a adus în tot orașul. În 2 ani de zile au murit 40.000 de oameni, s-a înjumătățit lumea. Cât am fost bolnav, toată ziua stăteam și fumam. Nu mai știu nimic, doar că pe la sfârșitul lui septembrie, într-o dimineață, m-am trezit vindecat. Am ieșit din chilie și am văzut că mănăstirea se transformase în spital de ciumați și cimitir pentru bolnavi. Zicea unii pe acolo că se plătea bine dacă te angajai ca cioclu să scoți bolnavii de ciumă și morții din oraș și să-i aduci pe insulă. Cioclii erau organizați în brigăzi de salvatori, tâlhari și criminali care ardeau tot ce le ieșea în cale. În 2 ani de ciumă am ars peste 5.000 de morți. Eram așa înfometați, încât uneori mâncam bucăți de carne din morți. Cândva, la sfârșitul lui 1813, ciuma s-a oprit. Iar eu m-am îmbolnăvit de tifos, de la carnea de om. Am rămas internat la spitalul de pe insulă, ajuns între timp al doilea cel mai important din oraș. În 1897, un doctor, Gigi Marinescu, a înființat aici secția de boli nervoase și a devenit șeful spitalului. Locul s-a umplut de nebuni. A întrebat de oameni de pe insulă și a aflat că eu eram cel mai vechi de aici și că știam zona mai bine decât toți.
Așa am ajuns șeful gardienilor de la nou spital de nebuni. Băi, vină mă coa! Înapoi, toți înapoi! Câtă bătaie am dat ca pazi la nebun, n-am dat niciodată să mor. Vină mă încoa! Hai că-ți dau cu ăsta în cap! Fără să vreau, i-am și omorât pe mulți dintre ei. Hai, mișcă, mișcă, mișcă! Le crăpam capetele cu pumnii sau cu bâtele. Apoi îi spuneam lui Nea Gigi că s-au sinucis noaptea, că s-au lovit cu capetele de pereți până au murit. Bă! Hai mă, mișcă! În 1977 a fost un cutremur nasol care a făcut praf o mare parte din oraș și insula mea aproape cu totul. Ceaușescu, președintele comunist, a hotărât să transforme insula într-un hotel de lux căruia i-a zis Lebăda. A trimis echipe de constructori care să transforme insula în cel mai frumos loc din oraș. Pe mine m-au angajat ca șef la echipă muncitori. Am cunoscut niște ingineri marfă care îmi dădeau indicații și pe care îi ascultam. Domnii Traian, Gabi și Banu. Cu Gabi și Banu am vorbit de mai multe ori la telefon și au spus povești de nu-ți vine să crezi despre ce au trăit pe insulă. La început au fost de acord să apară, dar cu o zi înainte de filmare s-au răzgândit. Au spus că vor să rămână anonimi, că le e frică, că dacă zic adevărul despre Lebăda, nu o să se mai apropie nimeni de locul ăsta. Am găsit în subsolurile clădirilor cantități importante de cartofi, ceapă, ba chiar și lăs cu vodcă spre bucuria celor care lucrau acolo. Alimente care probabil că ajungeau pe mesele restaurantelor în vremea respectivă, fără ca lumea să știe în fapt ce se întâmplase în timpul de vreo 250 de ani printre zidurile acestei clădiri. Subzidiile și consolidările care le făceam zidurile au scos la iveală schelete care vor fi fost după vremea când insula adăpostea ciumații, bolnavii de tifos și așa mai departe. La un moment dat, comuniștii au dat ordin să fie scoși din pământ toți morții și osemintele domnitorilor înmormântați aici. Eu lucram la întreprinderea de pal și m-au chemat să construiesc coșciugele domnitorilor Ghica. Am ajuns pe insulă după ce au demolat biserica, dar comuniștii s-au răzgândit și nu au mai relocat osemintele. Constructorii nu au vrut să dărâme biserica și au refuzat lucrare. Au fost mutați la stadionul 23 august din cauza asta și în locul lor au fost aduși pușcăriași de la Jilava care să continue lucrările la hotel. În zonele de demisol ale clădirii, după ce se încheiau lucrările de tencuială și de zugrăvire, apăreau fenomene de înverzire a pereților, ceea ce conducea evident la concluzia că timpul și microorganismele din clădire își făceau treaba. Era un focar de infecție. Aici a fost ciumă și tot felul de boli. Eu eram din partea executantului ACM3, am lucrat în plăria la Lebăda. Se întâmplau fenomene ieșite din comun. Se înverzeau pereții, mirosea foarte urât. Atunci Ceaușescu a trasat sarcini la Policolor să inventeze un izolant de bacterii de dat pe pereți. Chimiștii au inventat în câteva luni vinaromul și așa am rezolvat problema. Dar nu numai. Tot ce a fost construit la Lebăda a fost comandă specială. Până și covoarele care au fost executate la Ciznădie în regim deosebit. Ceaușescu n-a fost niciodată însă pe insulă, deși îl interesa mersul lucrărilor. N-a fost pe insulă pentru că îi știa istoria și hipohondul cum era, se temea ca nu cumva boala să lipească de el. A fost un loc care s-a vrut a fi luxos, exclusivist, cum am mai spus, dar care s-a dovedit a fi fost construit degeaba.
Când s-au terminat lucrările de amenajare a hotelului Lebăda, eu m-am angajat recepționer la hotel. Am cunoscut tot felul de diplomați, echipe de fotbal, oameni importanți de stat. Asta până în Revoluția din 89, când hotelul a fost abandonat. În 92, Patriarhia a revendicat terenul pentru că era insula lor, că le aparținea de drept din secolul XVIII și tot felul de povești de genul ăsta. Au urmat ani întregi de procese și în cele din urmă, în 2001, au obținut o hotărâre definitivă. Iar din 2006 au început să o modernizeze. De atunci o păstrează în mare secret. Nimeni nu știe că insula asta e de fapt domeniul Patriarhiei, nu lasă pe nimeni să intre, au paznici, camere de la vederi. Și m-au dat afară. Pentru prima dată am rămas fără un loc de muncă pe insulă și nici măcar nu mai trăiesc aici. Stau pe marginea lacului, prind pești și mă hrănesc cu ce prind. Întotdeauna i-am urât pe popi. Dar ei nu știu că insula asta e a mea și o să mă întorc.